ți-ai luat profesoară, gata. Mai vrei și altceva? Te convins deodată. Nu te ridica prea mult cu pretenții că o pierzi și pe aia. Corii de câteva. Eu am venit pe o brunetă, ce fac? Plec cu o blondă? Ce mă? La tine? Băi, la cabine. Merge la ora 4 la Corii de scenă că În față îl bag. Auzi ce clar merge în urmă la Corii. În fața taurului? Păi ce rol mai e? În fața taurului? N-am auzit că merge după el, auzi. Și dacă se întoarce la mă, ce faci? Mihai. Da, mai puțin. Dacă Da, vede... se întoarce înapoi decât înainte. Le auzeam, eram fiert pe ei, mă. A fost belea seara. Am distrat. V-ați distrat pe seama fetelor, ăla? Că e Seama de voastră, fetelor. nu? Dar nu, asta nu. Unde o duce ușa aia, mă, de acolo? Care? Aia de acolo. Aia? Afară sau? Undeva departe, tată. Undeva departe, Aia, e iubirea mea. Aia de jos. Departe. Na, mă, le-am trezit ca tâlharii de la 9. Mâine e o șansă țigări. Voi mine, la fel ca ieri, ca mâine. Să ne vezi pe aici cum tragem din castelele. Și vă mai urcați pe scările aia. Deci vă bateți. Ușă în tavan, măcați și ușă în tavan, măcați și până. Deci că e la cimitir? Mă, acolo ai ușa în tavan, când te-ai dus jos. La muzeu? Ha? Muzeu de oase? Muzeu de oase. Zi-mă, primul lucru al cabinei, ce facem când ieșim la fete în casă? Ducem la baie. Ha? Ce la baie? Păi și ce să facem acolo? Deci poți să faci. Multe lucruri. Găsești tu ce să faci. Stai în cap. Dar la... la frigider nu, dar pe la ele. După. Dar nici ele nu au, frate. N-ai văzut aseară? Nici ele nu. țipau și ele. Da, ce că nici ele nu au pățit, tu ai fost acolo și noi nu știm. Bă, da, seara a strigat. Păi ce să zic, că se de foame, că erau de mâncare? Și cu noi, frate, vorba vine. Ziceau că n-au suc. Cereau suc de la noi. Ziceam de țigări și ele de suc. Înseamnă că nici ele nu prea au. Dacă n-au suc, nici de altele nu au. Sigur de asta. Săracii l-au venit leșinate. Zi-mă al cabinii. Dacă Valențian te refuză, ce faci? refuz și eu. Hă? Mă refuz și eu. La Coride pe cine bagi? Pe Mihail puțin. Prim. Primul din urmă. Primul din urmă, zic. La cine să uită, mă, ce ai? Știi cum mergi? Ghiulea mergi. Mai ai timp? Ia vezi, mă, la... Du-te tu, Flaviu. Ia vezi, mă, se ridică el. Ia. Mă rog, ești. Daniel, ia rămâne, faci discuții. Nicolae, unde umbli, mai ai fost în oraș? Te-am dat dispărut de dimineață. Ne-ai aruncat o privire din aia? Jlang, în oraș te-ai dus direct. Foaie, foaie și iar foaie, s-o lipit limba de Bocanci, De foaie. bocanci, mă. De foaie.